Salutare, oameni buni! Astăzi vă spun de ce fuge lumea de apartamente. Lumea nu cumpără apartamente în Londra și în Marea Britanie din aceste motive. Înainte să începem, în descriere ai un link către ghidul complet cu 8 reguli de aur dacă dorești ca cererea ta pentru credit ipotecar să fie acceptată ușor și rapid. Am creat un ghid complet în care îți explic și îți prezint 8 reguli care trebuie urmate pentru a avea șanse cât mai mari să-ți fie aprobat creditul ipotecar. Cel mai mare dezavantaj și cea mai mare problemă în momentul în care te hotărăști să cumperi un apartament este că nu deții locuința. Este cumpărată un fel de concesiune, cum ar veni în echivalentul în România, adică tu cumperi apartamentul, dar nu ești proprietar pe teren, nu ești proprietar, tu ești proprietar pe apartament, dar nu ești proprietar pe pământul unde s-a construit blocul, așadar este firma care a construit blocul, este proprietară pe bloc și pe teren. Tu cumperi acel apartament, te folosești pe el, aici se numește un lease agreement și tu trebuie să plătești, evident, o taxă, o chirie pe pământ. De obicei, chiria pe pământ este foarte mică. Poate pleca de la chiar o liră până la, 200-300 de lire pe an. Deci este cumva nesemnificativ, însă ai o perioadă de concesiune. De obicei este peste 100 de ani, 99, 100, 150, sunt care am văzut apartamente care aveau și 999 de ani lease agreement. Deci clar, ăla nu poate să-ți le ia nimeni, dar majoritatea apartamentelor sunt în jur la 100 de ani. Problema este că după 100 de ani, dacă nu îți extinzi acest lease, dacă nu îți extinzi concesiunea, proprietarul blocului vine și îți ia apartamentul. Deci tu chiar dacă îl lași moștenire la copii, când îți expiră concesiunea și contractul, tu va trebui să predai apartamentul. Aici este un mare red flag, îl numesc eu, adică o problemă care trebuie să fii împăcată cu ea în momentul în care decizi să iei apartamentul, să știi că există posibilitatea ca după 100 de ani să pierzi. După ce ai plătit atâtea rate la bancă, atâtea dobânzi, tu la final s-ar putea să rămâi cu nimic. Deci asta este marea problemă cu apartamentele. Problema este că această concesiune se poate extinde, însă costurile sunt foarte mari. Pleacă de undeva cam la 15.000 de lire, pot să ajungă și până la 300.000 de lire. Tu poți să faci o extindere de concesiune, dar evident, la fel, vei face pe următorii, 50-60 de ani. Până la final, apartamentul nu va fi al tău, pentru că și dacă tot mărești concesiunea, la un moment dat se poate ca proprietarul blocului să nu mai accepte să mărească concesiunea. Deci cea mai mare problemă este că nu deții apartamentul. Acum să-ți prezint și părțile bune pentru a cumpăra un apartament în favoarea unei case. Vorbim de prețul de achiziție în primul rând. Este mult mai ieftin să cumperi un apartament față de o casă, în special în Londra. Dacă vorbim de zona Londrei, casele în zonele, să spunem așa, apropiate centrului, pleacă de pe la undeva la 700-800.000 de lire. Deci este un preț enorm, nu-ți permiți. Dar un apartament în jurul la sume de 400.000 de lire îți permiți să-l cumperi și ești și foarte aproape de Londra. Cumva ai și vibe-ul, atmosfera de Londra, ești foarte aproape de Londra, ești bine conectat cu transportul în comun și este foarte ok. Deci, da, acesta este un avantaj, prețul de achiziție este mult mai ieftin să cumperi un apartament față de o casă. Al doilea motiv este că nu ai mentenanță. Evident, la apartament nu ai curte, deci nu trebuie să ieși afară să tunzi gazonul, să sapi, pomii, florile, ce mai ai tu prin curte. Dacă ai garaj, să cureți garajul, să ajuți cumva casa să arate cât mai bine pe afară. Dacă ai spațiu, de multe ori există spațiu verde în fața casei și atunci trebuie să tunzi iarba și în fața casei, mai ales în lunile în care este primăvară, vara și vremea este mai bună. Plouă foarte mult aici, iarba crește destul de rapid și probabil o dată la o săptămână, două tu trebuie să tunzi iarba. Deci pierzi timp cu mentenanța din jurul casei. La apartament nu ai nimic de făcut, trebuie doar să te focusezi pe zona din interiorul locuinței tale și cam atât. Al treilea avantaj este că în unele momente se poate să vinzi un apartament mai ușor decât o casă. Dar aici atenție, sunt doar excepții. Pentru că dacă cumperi un apartament într-o zonă bună turistică, există posibilitatea ca un investitor, în momentul în care pui apartamentul la vânzare, să fie interesat de apartamentul tău pentru a-l da la Airbnb sau a-l încheia pe Booking în regim hotelier. În Marea Britanie se practică, mai ales în jurul orașelor mari, cum ar fi Londra sau alte orașe mari, se practică cumpărarea apartamentelor și darea lor în regim hotelier. Concurează cumva cu hotelurile la un preț destul de accesibil. Ai evident un spațiu mult mai mare, ai bucătărie inclusă, deci lumea cumpără, investitorii cumpără aceste apartamente, în special dacă apartamentul este cu un dormitor. Aici se consideră one bedroom flat pentru că se numără doar dormitorul. Deci un apartament cu două camere s-ar putea să reușești să-l vinzi mai ușor decât o casă doar dacă este într-o zonă turistică bună.
Cel de-al patrulea motiv pentru care ar trebui să-ți cumperi un apartament în Anglia este că reparațiile imobilului nu vin la tine. Adică, dacă ai o casă și trebuie să repari acoperișul, tu trebuie să scoți toți banii de la tine din buzunar. La bloc există o companie, o firmă care managerează și se ocupă de toată mentenanța blocului. Evident, tu plătești o sumă, imediat o să vă explic exact în următoarele minute ce costuri implică să ai un apartament și ei se ocupă de orice problemă apare în bloc. Deci este foarte simplu, nu te ocupi tu, nu trebuie tu să chemi muncitorii sau să chemi pe cineva, un meșter să-ți repare, ei se ocupă și problema este rezolvată foarte rapid și foarte ușor. Deci ăsta este un mare avantaj, trebuie să recunosc. Așa cum am spus că mentenanța se face de către o firmă specializată, poate să fie și un mare dezavantaj. Dacă ai norocul și dai peste o firmă care nu-și face treaba și durează foarte mult să-i contactezi să vină să repare ceva în bloc, am întâlnit cazul de genul și am discutat cu oameni care au așteptat și 2-3 săptămâni să le repare ușa de la intrare. Nu se mai încuia, avea o problemă, 3 săptămâni a durat până să vină să le repare ușa, deși tu plătești lunar o taxă. Și aici vă explic exact ce taxă plătești. Este taxa pentru management fee, se numește, taxa pentru mentenanță. În unele zone poate să fie până la 200-250 de lire pe lună. Deci undeva cam la, aș spune o medie, este undeva cam la 1500 de lire pe an, 1500-2000 maxim pe an, media aș spune, dar evident depinde cât de bine arată blocul, depinde dacă blocul are lift, dacă este un bloc cu 3-4 etaje, evident nu va avea niciun lift, deci dacă mentenanța și costurile pentru întreținere sunt destul de mici, atunci și managementul fee pe lună al tău va fi destul de mic. Acesta se plătește, cred că se poate plăti și pe an în avans, dar de obicei se plătește lunar și lumea plătește lunar pentru mentenanță. Aici intră și curățenia care se face o dată pe săptămână, din câte am vorbit și câte am înțeles de la oameni, o dată pe săptămână se curăță evident holurile, se curăță casa scării, există partea în care dacă blocul are un spațiu verde, se taie iarba, se menține iarba, se sapă, dacă are pom, dacă are flori, deci cumva mentenanța din jurul blocului este acoperită de această firmă de management care evident ia o sumă frumușică de bani în fiecare lună, pentru că ia de la fiecare apartament și ești responsabil să plătești în fiecare lună și ești obligat să plătești în fiecare lună această taxă de management fee. Problema este că dacă ai norocul să dai peste o firmă care nu-și face treaba, te lupți cu ei în momentul în care ai o problemă. Dacă ai fi proprietar pe casa ta, pe locuința ta, pe o casă, nu pe un apartament, evident, în secunda 2 dai telefon, vine meșterul și repari. Plătești într-adevăr din buzunarul tău, dar se face cumva mai repede. Deci aici depinde, este cumva un joc în care dacă nimerești într-un apartament în care firma de management își face treaba, nu ai nicio problemă și stai liniștit. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să-mi dai un like, abonează-te la canalul meu să creștem comunitatea cât mai mare și nu uita că în descriere ai un link către ghidul complet cu 8 reguli de aur dacă dorești să-ți crești cât mai mult șansele pentru a-ți fi acceptat creditul ipotecar. Dacă ai ceva întrebări și nelămuriri, lasă-mi un comentariu și te ajut cu mare plăcere. Până data viitoare, numai bine!